Aici sunt eu. Jucându-mă Five Nights at Freddy 2. Noapte 2. Mama, mă legat. De prima am trecut foarte ușor. Adică, nu fost deloc ușor. Câți erau pe mine acum. Adică, Mangului. Da. Nu e pornită de aici. Ba da, Freddy, numai Freddy, numai. Deci nu mai de aici nu a dispărut dată ce ca și... Auzi flăturii câinii. Nu. Mi interesa, nu-mi place. E prea singurat. Bineînțeles, că trebuie să voi doi. Unde ești? Oh my god, din prima mi-a dărut. Ia! Mi-a dispărut. Acum. Oh my god. Oh my god. Oh no. Solo. Ioi. Mi-a sărit inima din piept. Oh my god, mi-a dispărut. Aoleu. Chica, bun. Chica, mai Aoleu. Vai, Doamne. Încă mai bate inima, încă mi-e frică. Hai de capul meu, bă. Oh my god. Nimeni? Ok. Bla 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 bla. Like you love, Oh my god. Dați like să supraviețuiască pe Five Nights at Freddy. Eu m-am sperat când m-a auzit ție din albul meu. Este, n-a dispărut. N-a dispărut și unul. E unul dimineața. Nu, de ce? God. Oh my god. Bineînțeles. Când am zis că niciodată nu o să-mi dispară asta. Bineînțeles că acum una într-una o să-mi dispărut. Mie nu mi-a dispărut niciodată, am mers să toxit. Chica. S-a dus Mangalina. Ce, știi cine sunteți? Cagubonul. Ok. N-auzi.
Uite, dispare Bibi ăla. Bibi și Rob. Balloon Boy. Bibi Unde doi. tot pare? Uite că e aici. Unde tot pleacă? Că văd că ventilatore pe acolo. Oh my god, cine e? Alo. He. Oh my god, Chica, Michael Jackson. Gata, Abia înțeles că trebuie să se ducă unii. Baby, Nu! baby, Nu. Yeah. Nu, balloon. Yeah. Aha. Sunt serios. Yeah. Cine? Nu! Cine are Bine, Foxy. Nu se putea altcineva decât un micul Foxy. care stă Oh my god, mi s-a întors red. Yeah. Oh, nu! Yeah. Mi s-a întors. Merg mai repede. Vai. Te rog, nu te rog. Masca și tot Nu, că eram aici cu lab. Eu la pap. Hai de capul meu. Chemă, frăriță, chemă. Huh. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Tul la don. Vai, hai de capul meu. Hai de capul meu. Mi-e frică. Bonnie. Chica? Chica. Aoleu. Ai un pon gură. Ioi. Eu că mi-o sărit tine mai de bine. Hapciu. Sănătate. Mulțumesc. Bine, deci atâta pentru episodul ăsta că am filmat nou. Serios? Oh my god, la 2B. A fost aici Bonnie. Ok, bine, atâta pentru episodul ăsta. Că, Doamne ferim, imediat leșina. Pa.